Bună, sunt Romeo și astăzi în școala de leadership m-am gândit să vorbesc despre țeluri și fericire. Pentru a simți fericirea, este bine ca noi oamenii să avem visuri și țeluri. Simți acea emoție puternică de bine atunci când în drumul tău spre progres, spre realizarea acestor țeluri, totul se întâmplă frumos, lin și fără piedici. Țelurile și visurile îți dă un sens și un scop în tot ceea ce începi sau ai început până în momentul acesta. În această lume în care trăim acum, începe să-și facă prezența tot mai mult o emoție puternică numită frică de nereușită. Pentru a elimina această frică, este bine, în primul rând, să te cunoști pe tine, să îți cunoști menirea ta, pentru ce ai venit acum aici pe pământ, și obiectivele pe care ți le-ai propus, aceste obiective să fie clare. Da? Pentru că obiectivele clare sunt create în urma unui scop precis. Noi oamenii avem o putere fantastică în comparație cu restul viețuitoarelor. Iar această putere fantastică este aceea de a lua decizii, de a face alegeri. Noi putem face alegeri conștiente. Iar în momentul în care faci niște alegeri conștiente, îți manifesti liberul arbitru. În momentul când îți manifesti liberul arbitru, din punct de vedere spiritual, poți să fii un mic Dumnezeu al tău. Atunci când scoți liberul arbitru și îți manifesti intențiile, totul începe să aibă un scop, un sens. Toată realitatea voastră se modifică din momentul intenției și manifestării acesteia către scopul propus. Aristotel spunea că noi oamenii suntem niște organisme teleologice. În greacă, cuvântul teleos înseamnă scop. Adică oamenii, în căutarea scopului, sau mai bine zis, oamenii sunt în continuu în căutarea scopului prin tot ceea ce fac și își doresc. Am 3 întrebări pentru voi. Întrebări la care ar fi bine să răspundeți în scris, pentru că prin scris aveți conștientizări în legătură cu ceea ce urmează să vă întreb. 1. Care este țelul sau țelurile voastre acum? Întrebarea a doua. Care sunt rezultatele acțiunilor sau acțiunii
către realizarea țelurilor și a visurilor voastre. Și a treia întrebare este: unde vrei să fii la sfârșitul unei zile? Stați, scrieți întrebările și meditați pe ele. În momentul în care scrieți răspunsurile, scrieți din suflet, încercați să nu le faceți din mintea voastră, ci prin ceea ce voi simțiți. Încercați să vă descătușați toate potențialele voastre atunci când răspundeți. Și nu numai, ci și atunci când plecați pe calea realizării acestor țeluri și visuri. Atât pentru astăzi, să aveți o zi perfectă, plină de scopuri și țeluri.